Ești, mă, panara. Suntem de la ProTV. Băi, stai. Stai. Gata. Băi, stai. Am cușit. Taci! Stai, vorbești precipitat. Bă, panaram. Pai, ce piața? Numai infractori. Uite-l. Un infractor. Ăsta? Ăsta. Ăsta sau ăla? Ăia. Eu uite-l. Joc cu role. Hai, mergi mai departe. Hai că dăm pe YouTube. Zâmbiți! La cameră? Glob de cristal. Dans la microfon. Glob de cristal. Bună ziua! Ziceți bună ziua! Microfon. Acesta da și-ți mai Alt infractor, îi proxenesc trafic de carne de plastic. filmează-mă soneria. Soneria. Uite pe dacă sună. Vinde trafic de carne de plastic. Altul, mergi mai departe copilaș. Uite-l pe bau. Aș dau capul. Alt infractor. Ce vindeți? Acesta a venit băi de armată. Hai, domnule, că îmi bați soare în noi. Atât. Hai, mai departe. Dică-l. Domnul, ce aveți acolo? Rachiu. Ce este? Apă? Apă mineral sau rachiu? Apă mineral cu grade multe. 80 Multe grade. Mulțumim, bună seara. Alți infractori. Domnul, ce aveți acolo? Ce aveți acolo? Să filmăm. Foai. Sida. Domnul, ce mâncați acolo, domnul? Șuncă, domnul. Șuncă? Ia tine și pește aici, dar nu sunt. Să vedem și peștii. Uite. Am mâncat și benzină, nu dăm niște foc. Apune-te că dacă trag o Mai bine palmă, dăm niște benzină și dăm. dacă trag o palmă ajungi la urgențe. Vezi că abia pleacă salvarea, dacă vrei să urcă în ea zi. Gata-l Frix Futerman. Uite, aici e biblioteca Piața Mică și Frix Futerman. Copilăria. Scrie compilația al copil de aur. Bele mei coaile. Ia, filmează aici. Uitați, astea sunt confiscați. Spit of Noyer. Deci aici... Băi, mă filma de aproape, nu? Că surât. Ce vindeți? Dă-mi pe YouTube, olea. Acesta e Jordan? Plac ochelarii mei? Nu, îmi plac ochelarii mei. Gata. Uite aici. Același. Să fac o poză cu la fit. Ia să vedem ce știau ou. Mai departe. Hai în livadă. Hai să fac o poză. Hai în livadă. Hai în livadă și culegi. Merg pe... Aici se vinde.